Bun venit și bine am găsit tot la jocul ăsta. Am zis și în episodul următor că vom face tot joculețul acesta când îmi place când filmez, că nu mă simt sigur. Ricci, dacă îl fac pe ăsta o să îl primesc pe la mamă ce vreau. Hai bagă-i că... Hai că am dă ăștia bune, că hai că-l pun pe ăsta. Dacă ăsta găi. Nu, na. E cam elixirul din Clash Royale. Nu acolo, nu acolo, nu acolo. Așa. Îi dau 2 minus, deci cade că nu ne-am dat nimic. Hai că dau aici. Nu da acolo, nu mă da acolo. Doar dacă dai ceva bun. Minus 2, minus 2, mamă. M-am dus E ca P.E.K.K.A din Clash Royale ăla. Mamă. Mamă, ce îi fac aici? Mamă, o să primesc cartea aia, bă. O să o primesc. Hai că n-are ce să mai fac pe acolo. Pune la ăsta, la... Ok. Luptă, bum, bum, bum. Mamă, ce... Foc! Prost, odată acolo. Când putea să tragă în ăla la alt, să nu mai dea 6. În ăsta. Mamă! Ce aici? Nu de acolo. Foc! Foc! Trebuia să pun ceva. Minus 1. Hai. Hai că câștig. Hai, plantul tu. Ce prost. Acum. Hai bagă-i viață. Eu l-am făcut praf, gata, e făcut praf.
Da, tot îl fac. Ce mă vis de aur? Am pierdut banul. Cel puțin are ce să-mi fac. Nu da pe acolo pe la gigant. Nu da pe aici pe la gigant. Nu, pe lângă. Pe acolo pe la gigant. Că dacă nu... Da, așa și artefactul. Așa fac. Bă, băiat, ia fi atent. N-are aici, dăm planta și traf. O luptă și închidem. Stai să închid ușa, că e prea de tot aici. Cât am? Eu am crezut că îl primesc. Stai că vreau să-mi spun. Ok, și cum te văd cu acest episod? Nu uitați să